Svelana zăcea pe pat și se uita spre tavan. Tavanul alb al camerei de spital. Femeia voia să urle, să plângă, să răstoarne totul în jur, dar nu mai avea putere deloc. Se părea că continuau să-i facă injecții cu un sedativ puternic, deoarece vorbea cu greu. Abia putea să ajungă la toaletă. De la etajul superior se auzeau țipetele bebelușilor. Sau poate că doar îi se părea lui Svelana. Femeia știa un lucru. Nu mai vrea să trăiască. Dimineața, medicul a intrat să o viziteze. Svelana zăcea singură în cameră. Analizele tale, Svelana Semionovna, sunt deja mai bune. Hemoglobina crește. În ciuda pierderilor mari de sânge, te recuperezi, spunea medicul. Mai bine aș fi murit, a șoptit Svelana. De ce spui așa? Viața continuă. Da, totul este cu siguranță foarte greu, dar trebuie să trăiești, a răspuns doctorul. Svelana a continuat să se uite în tavan în tăcere. După amiaza, soțul ei, Serghei, a venit să o viziteze. Sve, nu te mai distruge așa. Asta a fost. Așa a trebuit să fie. Dar nu este destinul nostru să avem copii. Vom trăi doar noi doi, îi spunea soțul. Svelana s-a așezat în pat și l-a privit în ochi. Hai să ne despărțim. De ce ai nevoie de mine? Nu sunt de folos. Îți vei găsi o femeie sănătoasă, care îți va face copii, veți fi fericiți, a spus ea brusc. Sve, oprește-te. Pe cine crezi că mă consideri? S-a indignat el. Dar dacă aș fi fost steril, m-ai fi părăsit și pe mine. A privit în jos. Îmi pare rău. Pur și simplu nu pot. Serghei, cum a putut, a încercat să-și consoleze soția și a plecat acasă. Seara, o asistentă, o femeie plinuță de vreo 50 de ani, făcea curățenie în cameră. Claudia Semionovna, de ce stai tot timpul întinsă? Trebuie să te ridici, să te plimbi. Dacă ți este greu, spune-mi. Te voi ajuta, îi spunea femeia. Nu vreau să trăiesc, iar tu îmi spui să mă plimb, a răspuns Svelana rece. Este un mare păcat să spui așa. Nu este permis, i-a spus Claudia. Am pierdut un copil. Era în luna a 5-a, iar înainte de asta am avut 2 avorturi. Și acum. Svelana a suspinat, dar a reușit să se abțină să nu plângă. Și acum nu mai pot avea copii. Claudia s-a așezat pe un scaun lângă patul pacientei. Ai avut o mare nenorocire. Asta este adevărat. Dar îți voi povesti despre sora mea. Ascultă-mă. Oricum stai aici singură. Verca, sora mea, a trăit și trăiește într-un sat și avea împreună cu soțul ei 2 copii, gemeni, băieți, niște neastâmpărați. La această frază, Claudia a suspinat greu și a continuat. Și totul mergea bine pentru ei. Lucrau împreună, aveau grădină, copiii mergeau deja la școală, băieții erau în clasa a 3-a și a 4-a. Și i-au dus din sat în oraș pentru o excursie. Autobuzul cu copiii mergea pe drum, dar drumul era alunecos. A fost un accident teribil. O camionetă a trecut pe contrasens. Da, pe drumul alunecos autobuzul a fost atins și s-a răsturnat chiar cu copiii. Atunci 5 copii au murit. Și printre acești 5 erau 2 nepoți ai mei, fei surorii mele. Oh, cât de mult au plâns, nu erau fericiți. Apoi, soțul ei a lovit cu pumnul în masă și a spus că, cu o lună în urmă, în satul vecin a fost un incendiu, au ars 3 case. Și au rămas 3 copii orfani. Ei erau deja în orfelinat. Hai, a spus el, să-i luăm la noi. Și ei, și noi am rămas orfani, așa că ne vom ajuta reciproc. Sora mea nu a avut timp nici măcar să se gândească la asta, cum au și obținut tutela. Și au început să-și ofere dragostea acestor copii. Și i-au crescut. Nu și-au uitat copiii lor, nu. Au ridicat un monument. Și la mormânt merg și acum. Iar copiii adoptați au crescut deja. Fiica s-a mărit. Ce nepoți! Uf! Un băiat lucrează la Nord. Sună în fiecare zi. Al doilea a rămas acolo, în sat, îi ajută pe părinți. Și cât de recunoscători sunt toți unii altora că, în acel moment, au reușit să găsească puterea în ei și să o îndrept spre bine, nu spre nenorocire. Svelana a ascultat-o pe asistentă în tăcere, cu atenție. Ei bine, bine, plec acum. Trebuie să mai curăț un etaj. Dar tu, hai,
Plimbă-te, a spus Claudia și s-a îndreptat spre ușă. Îți mulțumesc, a spus brusc Svelana. Claudia i-a zâmbit și a răspuns, totul va fi bine. Și cu adevărat, povestea aceasta spusă de Claudia a lăsat o impresie. Și din acea zi, Svelana părea că începe să revină la viață. A cerut lui Serghei să-i aducă fructe și mâncare de acasă, iar după o săptămână a fost externată acasă. Serghei a fost fericit că soția sa revine la viață, iar Svelana nu se grăbea să înceapă această discuție importantă cu soțul. Dar ea, în secret, răsfoia anunțurile copiilor orfani. Svelana lucra ca vânzătoare într-un magazin de îmbrăcăminte pentru femei. Se întorcea acasă înaintea soțului, pregătea cina. În acea zi, inima ei nu era la locul ei. A venit acasă, a pus cartofii la fiert, iar ea s-a așezat cu laptopul în bucătărie și a deschis site-ul pentru adopții. Svelana s-a concentrat atât de mult pe ceea ce făcea, încât nu a auzit cum s-a întors soțul acasă. Serghei a intrat în bucătărie și a început să o observe cu atenție pe soția sa. Și Svelana a realizat brusc că nu mai este singură și s-a speriat. S-a întors. Serghei stătea chiar în spatele ei și se uita cu atenție la monitor, la fotografia unei fetițe de vreo 3 ani și jumătate. Serghei, eu ai. Svelana s-a pierdut. Ce drăguță, a spus bărbatul. Serghei, dar ce-ar fi dacă am? A răspuns Svelana și s-a oprit brusc, parcă se temea să spună asta cu voce tare. Trebuie să aflăm totul. Acolo este multă birocrație, dar putem încerca, i-a răspuns soțul. Svelana l-a privit pe soț cu ochii plini de lacrimi și apoi s-a aruncat în brațele lui. Deci, ești de acord? A șoptit ea, punându-și capul pe umărul lui. Eu voiam să-ți propun, dar nu știam cum să încep, a răspuns bărbatul. Ei bine, hai, arată-mi cine este acea fetiță bună? Vrei o fetiță? Svelana, printre lacrimi, i-a spus soțului. Da, o cheamă Liza, uită-te ce ochi are. A răspuns Svelana cu bucurie. Atât de mică. Câți ani are? 3? A întrebat soțul, examinând fotografia Lizei pe ecranul laptopului. Are 5. Și despre părinții ei nu se știe nimic. Ea se îmbolnăvește des. Serghei. Va suferi în orfelinat, a spus Svelana. Serghei i-a îmbrățișat-o din nou. Deja a doua zi, soții Fomini au început să strângă documentele, să treacă prin procedurile necesare. Au reușit să o cunoască pe micuța Liza abia după 3 luni. Fetița era în orfelinat în județul vecin. Fomini, după ce au trecut prin toate procedurile necesare, au obținut permisiunea și direcția pentru a o cunoaște pe Liza, au luat o săptămână de concediu și s-au dus în orașul străin. Acolo au închiriat un apartament pentru 3 zile și imediat s-au dus la orfelinat. Directoarea orfelinatului, Galțeva Irina Mironovna, i-a primit cu căldură pe soț. Deci, ați venit pentru Liza, a precizat ea. Da, au răspuns Svelana și Serghei împreună, privindu-se. Ei bine, asta este bine, a spus Irina Mironovna încet și, după o pauză, a adăugat. Dar trebuie să vă avertizez. Liza are probleme de sănătate. Grupa 4. La cei 5 ani ai ei, aproape nu vorbește, nu se joacă cu copiii. O interesează doar muzica. Dansează, cântă ceva pentru ea însăși. Avem suspiciuni că are probleme psihice. Nu știm nimic despre familia ei. Fetița a fost găsită acum 2 ani la gară. Nu știa nimic despre ea, nu putea să povestească, era mică, era bolnavă. Pur și simplu, înțelegeți-mă corect. Dacă o veți lua, iar apoi nu veți face față, pentru că nu aveți experiență în creșterea copiilor. Asta va fi fatal pentru ea. O astfel de fetiță aș da unei familii adoptive profesioniste, care are experiență în creșterea copiilor speciali. Svelana și Serghei au ascultat-o pe directoare cu atenție, iar când aceasta a terminat, Svelana i-a spus, da, nu avem experiență. Dar avem o mare dorință, multă căldură și dragoste neconsumată. Vrem ca Liza să devină fiica noastră, singura și cea mai iubită. Ei bine, a concluzionat Irina Mironovna. Hai să ne cunoaștem. Și directoarea i-a condus pe Fomini în camera de joacă, iar după 5 minute, o îngrijitoare a adus-o și pe Liza. Liza s-a uitat cu interes la acești oameni necunoscuți, iar apoi, dintr-o dată, a luat o minge și i-a aruncat-o lui Serghei. Din surpriză,
Serghei nu a prins mingea, iar Liza a râs. Fără să vrea, soții Fomini au râs și ei. Directoarea a zâmbit și a notat ceva în document. A doua oară, Fomini au venit la Liza după o lună și au plecat din orfelinat deja cu fiica lor. Prima noapte au petrecut-o în apartamentul închiriat, apoi s-au dus acasă. Până atunci, ei pregătiseră deja o cameră pentru Liza, nu au cumpărat multe jucării, deoarece nu își dăduseră seama de interesele și preferințele Lizei. Fetița, în primele zile, a fost foarte liniștită, timidă. Adevărul este că aproape nu vorbea, dar Svelana și Serghei au avut răbdare. Ei pur și simplu au iubit-o pe Liza, au avut grijă de ea. Svelana chiar a renunțat la serviciu pentru a fi alături de fiica ei, pentru a o ajuta să se adapteze. Dragostea, grija și răbdarea lor au dat primele roade. După 3 luni, Liza a început să se deschidă. S-a dovedit că fetița are un auz bun, iar Svelana i-a propus să meargă la corul copiilor. Liza a acceptat cu bucurie, iar aproape imediat fetița a început să-i spună lui Svelana și Serghei mamă și tată. Ei, la rândul lor, s-au străduit să facă totul pentru ca fetița să uite de viața din orfelinat, deși nu a fost ușor. În primele 6 luni, au petrecut tot timpul împreună, se plimbau, se jucau jocuri de masă, apoi au început să participe la diferite evenimente, filme, teatre, muzee, camere pentru copii. În curând, Liza a avut și primele prietene în curte. Toți vecinii știau că Liza a fost adoptată, dar acest subiect nu a fost ridicat în fața Fominilor. Soții, de asemenea, nu vorbeau despre asta acasă. Nu au pus întrebări nici Lizei despre viața ei anterioară, înainte de adopție. Cu un an înainte de școală, Liza frecventa deja diferite cercuri, interacționa cu copiii și se împrietenea cu ei. Serghei și Svelana o duceau cu mândrie pe prima lor clasă la școală. Liza le-a schimbat viața, umplând-o cu culori, sens, bucurie și mai multă dragoste. Prima învățătoare a Lizei a fost o femeie de vârstă apropiată de pensionare, Galina Valentinovna. Era strictă, uneori rece, dar încerca să fie întotdeauna corectă. În clasa 1, copiii se obișnuiau unii cu alții, se cunoșteau. Mulți locuiau aproape de școală și se știau deja din grădiniță sau din curte. În clasa a doua, în clasa lor a venit un băiat nou, Mihail Zakirov. Mihail s-a mutat împreună cu părinții în acest mic oraș vara, din cauza muncii tatălui său. Zakirov Vladimir a fost invitat să ocupe postul de director la o întreprindere locală, iar familia lui, desigur, a mers cu el. Înainte, locuiau într-un alt oraș, mai mare și mai interesant decât această provincie. Mihail Zakirov a început să arate tot ce poate încă din prima zi. A stricat lecțiile, a provocat o inundație în toaletă, a hărțuit colegii de clasă mai slați și, destul de repede, a strâns în jurul său o gașcă. Mihail a aflat și că Liza este adoptată în familie. Pentru băiat, asta era o noutate și a decis să o terorizeze pe fetiță. Liza a învățat întotdeauna cu sârguință și nu a acordat prea multă atenție isprăvilor altor copii. La lecția de citire, învățătoarea le-a cerut copiilor să învețe poezii pe o temă liberă. Liza a ales o poezie de Esenin și a recitat-o atât de bine încât chiar și învățătoarea a fost impresionată. Și doar într-un singur loc fetița s-a împiedicat, dar și-a amintit totul singură, fără ajutor. Bravo, Liza, a spus Galina Valentinovna. Ia 5. Oare îi dai 5 din milă, nu-i așa? A strigat imediat Mihail. Ce este asta, Zakirov? Ce spui? S-a indignat învățătoarea. Dar toată lumea știe că este orfană și adoptată, așa că o compătimești și îi dai 5. Nu se oprea băiatul. Mihail, în primul rând, stai în picioare când vorbești cu învățătoarea, iar în al doilea rând, a striga din bancă nu este frumos și, în al treilea rând, nu spune prostii. Liza a învățat o poezie foarte frumoasă și complicată și și-a meritat 5, iar acum du-te la tablă, Zakirov, a spus învățătoarea cu fermitate. Nu am învățat, a răspuns Mihail cu un ton obraznic. Și s-a lăsat pe scaun. Ei bine, Zakirov, 2, și-aș dori să vorbesc cu părinții tăi. Dă-n jurnalul, a spus Galina Valentinovna. Dar l-am uitat acasă. A murmurat băiatul și s-a făcut supărat. Și în acea zi, după școală, Mihail a decis să se răzbune pe Liza pentru că, în opinia lui, tocmai din cauza ei a primit 2, iar acum părinții vor fi chemați la școală.
Băiatul și-a adunat gașca și au început să o aștepte pe fetiță după colț. Liza s-a pregătit, s-a schimbat, s-a dus acasă. Drumul nu era deloc lung, ieșind din curtea școlii, trecând 2 case, și iată că ajungea în curtea ei. Dar de îndată ce fetița a trecut colțul școlii, Mihail a strigat-o cu un uist. „Hei, tu, orfană fără rădăcini!" a strigat el, iar toți tovarășii lui au râs prostesc. Liza s-a oprit și s-a uitat la ei. Fetiței era neplăcut totul, nu știa să se bată, dar nici nu voia să fugă. Asta doar i-ar fi provocat pe hărțuitorii. „Ce vrei, Zakirov?" a întrebat ea. „Din cauza ta am primit 2. Tata mă va lipsi de telefon pentru asta, iar dacă învățătoarea îl va chema, atunci chiar. Nu vrei să răspunzi pentru asta," a spus băiatul cu răutate. „Dar tu nu ai învățat. Eu ce-am de-a face cu asta?" a răspuns Liza cu amărăciune. Între timp, ceilalți băieți deja o înconjurau pe fetiță. „Am spus că tu ești de vină," a răcnet Mihail și a împins-o pe Liza și ceilalți au început să o împingă și ei. „Lăsați-mă în pace," a cerut fetița, aproape plângând. Și atunci, la grup s-a apropiat un băiat. Copiii aveau dificultăți să-i determine vârsta. Poate că era un elev de liceu, sau poate deja un adult. „Ce faceți aici?" a spus el cu un ton amenințător băieților. Aceștia s-au uitat speriați la el. „Ce rușine! Să hărțuiești o fetiță! Du-te de aici!" a continuat el. Și toți băieții, cu excepția lui Mihail, au dispărut rapid de la locul incidentului. Însuși provocatorul s-a oprit puțin. „Și dacă mai văd vreodată așa ceva, îți voi smulge urechile. Ai înțeles?" i-a spus băiatul lui Mihail. Acesta a dat din cap în tăcere și a fugit. Iar băiatul a ajutat-o pe Liza să se ridice, să se scuture. „Te conduc?" a întrebat el. „Nu, mulțumesc. Nu este departe," a răspuns fetița timid. „Tu ești Liza, nu-i așa?" „Da," a răspuns ea și l-a privit speriată pe băiat, de unde putea să-i știe numele. „Mă numesc Slava Kruglov. Învăț în clasa a 10-a. Tocmai m-am mutat în această școală. Dacă ai nevoie de ceva, apelează-mă. Dar cred că nu te vor mai deranja," a spus el, „și spune-le și părinților tăi." După aceste cuvinte, Slava a plecat. Slava Kruglov s-a mutat într-adevăr recent în această școală. Băiatul a crescut într-o familie bună și a avut întotdeauna un simț acut al justiției. Și pur și simplu nu putea trece pe lângă o fetiță pe care o hărțuiau o gașcă de băieți. Liza l-a urmărit pe băiat cu privirea și a alergat acasă singură. A ascultat sfatul noului său prieten și le-a povestit părinților totul seara. „Liza, draga mea, de mult timp te hărțuiește? De ce nu ne-ai spus mai devreme?" a întrebat speriată mama ei, Svelana. „Trebuie să mergem la învățătoare și să ne întâlnim cu părinții lui. Nu este în regulă." „Și cei care te-au împins astăzi, sunt toți din clasa ta?" a întrebat cu fruntea încruntată și Serghei. „Da, erau 3, pe lângă Mihail, Alexandru Ivanov, Kiril Zaitsev și Dima Zakov," a răspuns Liza, „dar un alt băiat m-a ajutat. El i-a alungat pe aceștia și le-a amenințat că nu mă vor mai deranja. Se numește Slava. El învață în clasa a 10-a. Serghei și Svelana s-au privit. „Ce băiat bun!" a spus Serghei. „Serghei, dar totuși trebuie să mergem să vorbim cu părinții. Nu este în regulă," a spus Svelana. Și deja a doua zi, Serghei a întâlnit-o pe fiica sa după ore. De asemenea, a intrat și la învățătoare. În acel moment, așteptau întâlnirea cu Galina Valentinovna deja Zakirov Vladimir, tatăl lui Dima Zakov și mama lui Alexandru Ivanov. Părinții lui Kiril Zaitsev nu au venit, iar aceasta era o familie ciudată, unde copilul era lăsat de unul singur. Și, în general, Kiril era un băiat bun, dar foarte influențabil. Galina Valentinovna a ieșit în hol, a privit așteptătorii. „Serghei Petrovici, și tu ai venit. Minunat, dar intrați." I-a invitat ea pe toți în birou. Și a început analiza situației. Galina Valentinovna le-a povestit tuturor părinților care au venit ce s-a întâmplat, explicând că un elev din clasele superioare ale aceleași școli i-a povestit despre tot. Învățătoarea i-a certat pe părinții băieților, spunând că educația copiilor este o muncă comună a școlii și a părinților, cât de important este să le însăfle copiilor valori corecte, comportament bun,
să le arate un exemplu corect. Tatălui Mihail Zakirov a recunoscut imediat vina, promițând să discute serios cu fiul său. Vladimir era strict, spre deosebire de soția sa, Ina, mama lui Mihail, care răsfăța pe băiat și îi permitea totul. Voi discuta cu el și îl voi pedepsi, îmi cer scuze, a spus el lui Sergei, iar Sergei a dat din cap în semn de aprobat. Tatăl lui Dima Zakov părea că nu a auzit nimic, venind la această întâlnire doar pentru a sta, iar mama lui Alexandru Ivanov s-a ridicat în picioare. Alexandru este un băiat bun, educat, avem o familie normală, nu trebuie să-mi spui cum să-mi cresc fiul. Și eu nu spun că cineva este rău aici. Analizăm o situație concretă, când 4 băieți au hărțuit o fetiță, i-a răspuns Galina Valentinovna. Dacă Alexandru a fost acolo și a făcut ceva, înseamnă că fetița a meritat asta, a răspuns femeia. Cum poți? A intervenit Sergei. Dar ce? Și în ce mă privești? Dacă câțiva oameni s-au unit împotriva unuia, înseamnă că ceva nu este în regulă cu acel unu? A spus mama lui Alexandru. Dar nu ai dreptate, a răspuns strict Galina Valentinovna. Victima nu poate fi vinovată de hărțuire. Copiii nu au încă gândirea critică necesară, iar pentru asta suntem noi, adulții. În clasa mea nu voi permite hărțuirea, așa că haideți să lucrăm împreună. Toți părinții au dat din cap, iar mama lui Ivanov a trebuit să accepte și acest fapt. Tatăl lui Zakirov l-a pedepsit pe fiul său de la gadgeturi și bani. Mihail a încercat mai întâi să se răzvrătească, să manipuleze și chiar să șantajeze tatăl. Și, oricât de mult s-ar plânge și s-ar opune, mama lui Vladimir a lăsat pedeapsa neschimbată. Și de atunci, situația s-a îmbunătățit cu adevărat. Mihail a înțeles că nu va putea să-și manipuleze tatăl, iar mama nu-l va ajuta. Și el a început treptat să se îmbunătățească. Ei bine, iar ceilalți băieți, văzând că Mihail a încetat să o hărțuiască pe Liza, s-au comportat și ei calm. Galina Valentinovna a absolvit o clasă unită și unită din școala primară. Liza a continuat să învețe bine, participa și la corul școlii. Fetița avea 12 ani când, dintr-o dată, a început o discuție cu mama ei, Svelana. Mamă, nu am vorbit niciodată despre asta, dar în ultima vreme, știi, am un vis, a spus fetița. Ce vis? A întrebat Svelana. Se pare că eu călătoresc cu o femeie cu trenul sau cu un tramvai și o cunosc pe această femeie. Nu mă tem de ea. Și apoi, deodată, mi-a fost frică. M-am întors și am realizat că am rămas singură pe o piață. Poate că a fost bunica mea. A întrebat Liza. Liza, draga mea, te-au găsit într-adevăr pe piața de la gară. Atunci nu ai spus nimic și nu ai putut să ne povestești despre tine, în afară de nume. Poliția a verificat datele despre dispariția copiilor și nu a găsit nimic, draga mea. Nu știu dacă ai încă rude, dar dacă vrei, eu și tata te vom ajuta să-i găsești, a răspuns Svelana. Nu știu, a spus Liza. Sunteți rudele mele și mi se pare că nu mai vreau să știu pe nimeni altcineva. Svelana a zâmbit și a îmbrățișat-o pe fetiță. Liza era în clasa a 6-a când, într-o zi, a mers la discotecă la Casa de Cultură cu fetele din clasă. Părinții i-au dat voie să rămână până la ora 8. Liza a promis că va fi la timp, dar timpul a trecut atât de repede și de neobservat încât fetița nici nu a realizat. Oh, deja aproape ora 8, a spus ea prietenelor. Trebuie să mă duc acasă. Voi veniți? Fetele s-au privit. M-au lăsat până la 10, a răspuns Nina, ridicând din numeri. Și eu, a spus Ecaterina. Ei bine, atunci voi merge singură, a spus Liza cu neîncredere. Nu este bine să mergi singură. Deodată, un glas de bărbat s-a auzit din stânga. Toate fetele s-au întors instinctiv în acea direcție. Un băiat tânăr și frumos le zâmbea. Lizei i s-a părut că îl cunoaște de undeva. S-a străduit să-și amintească de unde îl știe, unde l-a văzut. Iar el s-a apropiat deja și a spus: te conduc. Este întuneric deja? Și-a amintit ea, a spus Liza, privind privirile surprinse ale prietenelor. Tu ai învățat în școala noastră și m-ai protejat atunci. Da, a răspuns băiatul cu un zâmbet. Eu sunt același Slava Kruglov. Iată, din nou ne-a adus soarta împreună. Am ajutat aici cu organizarea serii și acum sunt liber. Ei bine, ce zici? Mergem? Mergem,
a răspuns Liza, ridicând din umeri. Și, sub privirile invidioase ale prietenelor, a ieșit din clădirea casei de cultură împreună cu Slava. Mergeau și vorbeau vesel despre ceva. Slava i-a povestit că învață la universitate pentru programator. A povestit despre viața de student, despre prieteni. A întrebat-o pe Liza dacă o hărțuiește cineva. Lizei îi era foarte ușor cu acest băiat. Se simțea în siguranță cu el, ca și cum ar fi fost fratele ei mai mare. Au ajuns destul de repede la casa Lizei și s-au despărțit. Încearcă să nu te plimbi singură noaptea. Cine știe ce se poate întâmpla? Nu pot fi mereu lângă tine, a spus el, winking. Liza i-a zâmbit înapoi și a alergat în apartament, unde o așteptau deja părinții. Svelana a întrebat-o pe fiica ei cum a fost sărbătoarea și cum a ajuns acasă. Liza nu a ascuns nimic și le-a povestit cine a condus-o. Svelana și Serghei s-au privit, dar direct cavalerul acesta, Slava, ar trebui să-i mulțumim cumva, a spus Svelana cu neîncredere. Și știi unde locuiește. Cine sunt părinții lui? A întrebat tatăl. Nu, a răspuns sincer Liza, doar numele și prenumele. Puțin mai târziu, Svelana a încercat să afle măcar câteva informații despre acest băiat misterios, Kruglov Slava. Dar tot ce a reușit să afle a fost că a studiat la școala lor mai puțin de un an. La adresa menționată în dosarul școlar, nimeni nu mai locuia, iar vecinii nu știau nimic despre această familie. Este pur și simplu o mistică, s-a gândit Svelana. Dar viața a continuat în ritmul ei. Svelana a uitat în curând de protectorul misterios al fiicei sale. Liza termina deja clasa a 9-a, s-a consultat cu părinții și a decis ferm să meargă în clasa a 10-a, iar apoi să se înscrie la universitate. Liza a ales o direcție economică și a început să se pregătească pentru examene. Ce mândri erau părinții Svelana și Serghei de fiica lor! Liza a terminat școala și, după ce a susținut cu succes examenele, s-a înscris la universitate. Fetei îi plăcea să facă multe lucruri, voia să-și găsească și un loc de muncă pentru a-i ajuta pe părinți și a se simți adultă. Dar părinții nu au susținut această idee. Liza, munca ta acum este să înveți bine, îi spunea mama. Vei avea timp să lucrezi. Mama are dreptate. Draga mea, învață. Iar în timpul liber, odihnește-te, cât ești tânără. Și Liza nu a contestat. Studiul a acaparat complet fata. Îi plăcea tot ce îi se întâmpla. Participa activ la seminarii și olimpiade, iar cluburile, discotecile, petrecerile nu o atrăgeau deloc. După 3 luni de studiu, colegii de pe curs s-au grupat deja în funcție de interese, iar Liza s-a împrietenit cu o fată, Nastia Eremina. Fetele erau foarte asemănătoare, chiar și la înfățișare. Adesea erau numite surori. Ambele erau pasionate de studiu. Împreună pregăteau proiecte, scriau lucrări de curs. Se bucurau împreună de succesele fiecărei. În anul 2, fetele au mers împreună la cursuri de franceză. Erau pur și simplu interesate să învețe ceva nou. Fetele învățau deja la anul 3, când în orașul lor a fost anunțat un mare festival studențesc. Și Liza cu Nastia au decis să participe la un astfel de eveniment grandios. Tinere și energice, voiau să nu piardă nimic. La festival erau mai multe locații. Cea mai multă atenție a atras atelierul creativ. Cu interes, priveau la spectacolele altor tineri la fel de energici, iar tocmai la acest festival Liza s-a întâlnit întâmplător cu Dima Vasutin, lucra în comitetul organizatoric. Era cu 4 ani mai mare decât Liza și terminase deja universitatea. S-au întâlnit întâmplător în mulțime, când fetele s-au rătăcit, iar Dima le-a ajutat să găsească locația dorită. Apoi s-au întâlnit din nou și atunci Dima s-a prezentat Lizei. Fata i-a plăcut foarte mult, iar el i-a cerut numărul de telefon. Liza, rușinându-se, i-a dictat numărul, dar nu avea mari speranțe. E un băiat frumos, a spus Nastia, dând din ochi. Nu știu, a răspuns Liza, poate că e doar așa. Dar seara, Dima a început să-i scrie Lizei. Ea răspundea, și astfel, cu fiecare cuvânt, s-au împrietenit. A doua zi, Dima a invitat-o pe Liza să se plimbe. La început, ea a fost puțin ezitantă, dar apoi a acceptat. S-au plimbat prin orașul primăverii, au mers prin parc, au stat la o cafea. Lizei și lui Dima le-a fost ușor și confortabil. Au petrecut împreună numai puțin de 2 ore, iar apoi Dima a dus-o pe Liza acasă.
Așa au început relația lor. Liza le-a spus părinților ei despre Dima după o lună de la întâlnire. Oh, Liza, fetița noastră a crescut, a exclamat Svelana. Dar când ne le prezinți? A întrebat-o Serghei. Desigur, tata, dar nu știu încă când, a răspuns Liza. Această întâlnire a avut loc după încă o lună. Liza avea vacanță, iar într-unul din weekenduri, Dima i-a propus fetei să meargă la o tabără să închirieze o căsuță. Liza s-a rușinat. Nu știa dacă ar trebui să accepte. Și atunci i-a propus lui Dima să se întâlnească cu părinții ei. El, fără nicio intare, a acceptat. Îi plăcea Liza, deși nu avea planuri serioase cu ea. Dima a decis că întâlnirea cu părinții fetei îi va apropia, dar nu-l va obliga la nimic. Svelana s-a pregătit cu atenție pentru prânzul de întâlnire. A căutat în avans rețete interesante. Voia să-l surprindă pe oaspete. Liza și Dima au venit la ora stabilită. Dima i-a oferit Svelanei un buchet de flori. Mulțumesc mult, a spus femeia. Ce zici? Să intrăm. Serghei i-a strâns mâna lui Dima, iar conversația a început. Dima a povestit puțin despre el. Lucrase la o firmă mică. A crescut într-o familie completă. Tatăl său, Vladimir Victorovici, era medic șef la o clinică privată, iar mama, Inesa Maximovna, avea un mic salon de frumusețe. Salonul era căutat, iar femeia avea un venit bun. Desigur, familia Lizei trăia mult mai modest decât familia lui Dima, dar băiatul părea că nu observă acest lucru. Prânzul a avut loc într-o atmosferă caldă. Dima a povestit despre sine, a pus diverse întrebări părinților fetei sale, iar după prânz, tinerii au ieșit la plimbare. Au vorbit despre tot felul de lucruri, iar într-un moment, Dima a întrebat-o pe Liza. Liza, nu am reușit să înțeleg, pe cine semeni, pe mama sau pe tata? Liza s-a blocat. Nu-i povestise încă băiatului detalii despre viața ei, deși nu ascunsese acest lucru. Liza l-a privit atent și a spus, asta e, eu sunt adoptată. El a rămas pe loc. Adică cum? A întrebat el. Ei bine, așa. Părinții mei m-au adoptat. Până la 5 ani am trăit într-un orfelinat. Mai exact, nu așa. De la 3 la 5. La 3 ani m-au găsit pe piața din fața gării. Dar ce a fost înainte, nu mă amintesc, a explicat Liza. Wow, ce poveste! A spus Dima. Așa e. A zâmbit Liza înapoi. Și tu nu știi nimic, nu? Despre părinții mei biologici, a spus Dima și s-a oprit imediat. Oh, îmi pare rău. Probabil că ți este neplăcut să vorbești despre asta. Nu, ce vorbești? Știi, m-am gândit la asta. Odată am visat o femeie, poate bunica sau altcineva. Dar am decis că nu vreau. Am o mamă și un tată, părinții mei adevărați și cei mai buni și iubiți. Cei cu care te-ai întâlnit, iar pe ceilalți nu vreau să-i cunosc. I-a răspuns Liza după ce a aflat aceste detalii. Dima s-a gândit puțin și s-a părut că a început să o privească pe Liza cu alți ochi. Dar Liza rămânea aceeași fată veselă și activă, iar Dima creștea într-o familie completă. Părinții nu i-au refuzat niciodată nimic fiului lor. Încă din copilărie, a avut cele mai bune jucării, gadgeturi la modă. Putea să frecventeze orice secție, fiind dus și adus cu mașina. Dar atunci Dima a realizat care era diferența dintre el și Liza. Părinții lui Dima investeau bani în el, iar părinții Lizei investeau în sufletul ei. Dima simțea atmosfera caldă și unită din casa lor modestă, foarte simplă. Și aflând că Liza nu era nici măcar fiica biologică a părinților ei, a fost și mai șocat. Dar Dima nu regreta deloc viața sa. Se obișnuise de mult să primească de la părinți bani, nu atenție. Atenția a început să o primească în alte locuri mai târziu. Relația lor a continuat să se dezvolte. Liza a trecut la anul 4, iar atunci Dimei s-a oferit o misiune în străinătate la muncă și s-a aprins imediat la această propunere, dar obținerea vizei pentru acea țară nu era deloc simplă. Dima a început să studieze cerințele și deja se simțea descurajat. Una dintre condiții era ca persoana care pleca să aibă familie. A făcut o grimasă. Nu se grăbea deloc să se lege prin căsătorie. Dar, dacă cariera lui depindea de asta, băiatul era pregătit să facă acest pas. Și în acea seară, Dima a sunat o bună cunoscută, Albina Lapteva. Salut, drăguță, a spus băiatul la telefon.
Putem să ne întâlnim astăzi. Dimi, astăzi nu pot, a răspuns ea misterios. Vino mâine, te voi aștepta. Albina, e o chestiune de viață și de moarte, a spus Dima cu un suspin. Dimi, soarele meu, cred că o zi poate aștepta această întrebare. Am, de fapt, treburi importante. Dar tu poți petrece timp cu fata ta tânără, a răspuns Albina. Drăguță, ești gelos? A întrebat băiatul jucăuș. Nu, ce vorbești? Știi, eu sunt pentru relații libere. Viața ta, treaba ta. Bine, dragule, hai să ne despărțim. Treabă, a spus Albina și a încheiat conversația. Dima o cunoștea pe Albina de foarte mult timp. S-au cunoscut într-un club de elită, când Dima nu împlinise încă 18 ani. Albina era mai mare decât el cu 8 ani. În acea seară, tânăra femeie l-a observat imediat pe băiatul simpatic, iar Dima s-a simțit flatat de atenția unei femei atât de atrăgătoare. Albina a devenit prima femeie a lui Dima, el a fost literalmente fermecat de ea. Albina, pe de altă parte, părea că se juca cu el. Se întâlneau regulat la Albina acasă. Tatăl ei era un antreprenor destul de succes, iar Albina avea deja propria afacere. Nu dorea să se căsătorească, aprecia libertatea și, prin urmare, oprea imediat orice încercare de a afecta libertatea din partea lui Dima, ei erau doar amanți. Între ei exista o pasiune pe care Dima nu o mai avusese cu nimeni altcineva. Cu timpul, Dima a început să adopte principiile Albinei. Îi plăcea această libertate. Erau împreună când aveau nevoie și nu se vedeau dacă nu voiau. În această perioadă, Dima a schimbat deja câteva fete cu care încercase să construiască ceva, dar nimic nu ieșea. Acum, gândindu-se la toate acestea, Dima nici măcar nu înțelegea ce l-a tras atât de mult la Liza, da, era tânără și frumoasă, ambițioasă, versatilă, activă, dar și înainte Dima avusese astfel de fete, dar nimeni nu fusese atât de aproape de el ca Albina. Ei erau apropiați nu doar fizic, ci și spiritual. Albina devenise pentru Dima prietenă, mentor, ghid. El nu împărtășea niciodată lucruri personale părinților săi, dar Albina era întotdeauna gata să-l asculte, să găsească împreună cu el o soluție pentru orice situație, iar Dima aprecia foarte mult această femeie. Era extrem de fericit că ea a apărut în viața lui. Părinții săi probabil nu știau nimic despre Albina și nici nu le păsa, căci fiul crescuse și era liber să-și conducă viața. În acea seară, după conversația cu Albina, Dima nu a dorit să se întâlnească nici cu Liza și a pierdut starea de spirit. În adâncul sufletului, știa că Albina nu se va lega niciodată prin căsătorie. Dar o fărâmă de speranță se menținea în sufletul său. Dima a luat telefonul și a trimis Lizei un mesaj că astăzi se va întârzia la muncă și nu se vor putea vedea. Liza a răspuns cu ceva plăcut și cald, dar Dima nu-i mai păsa. Dima, suspinând greu, a decis să-și petreacă seara la bar. Mergea întotdeauna doar în locuri de elită, unde nu erau oameni săraci, nu erau bătăi și scandaluri. În acea seară, tânărul a comandat whisky. A băut un pahar, apoi încă unul, iar după aceea s-a apropiat o fată. Era singură și a comandat un cocktail. El a evaluat-o cu privirea și i-a plăcut. Atunci a arătat cu gestul că cocktailurile sunt pentru ea, din partea lui, și au început o conversație. După al 3-lea cocktail, fata a acceptat să plece cu el. A chemat un taxi până acasă. Între cei doi tineri a apărut o pasiune. Dima nici măcar nu i-a reținut numele. Avea nevoie doar să se elibereze. S-au dedicat iubirii, iar apoi Dima i-a propus fetei să cheme un taxi. Aceasta nu s-a opus și a plecat, iar el a făcut un duș, fără să regrete ce a făcut. Astfel, încerca pur și simplu să se adune. A doua zi, Albina, așa cum promisese, l-a așteptat pe Dima acasă. Nu știa cum să înceapă conversația, era vizibil nervos, dar totuși a reușit să-i transmită mesajul cu care venise. Căsătorie. Dimi, despre ce vorbești? Știi că eu nu sunt pentru aceste sentimente, a răspuns Albina, făcând o grimasă. Albina, dar e pentru afacere. Consideră că mă ajuți ca o prietenă, a continuat Dima. Nu, și închidem acest subiect, a spus Albina, deschizând între timp o sticlă de vin și turnând-o în pahare. Dima a suspinat greu. De fapt, nu mă așteptam la alt răspuns, dar trebuia să încerc, a spus el. Dar știai, nu?
a spus femeia, întinzându-i tânărului un pahar cu vin. Dima a acceptat paharul, iar după câteva înghițituri, a tras-o spre el pe Albina și a sărutat-o pasional, iar apoi a urcat în dormitor. În acea seară, Dima a schimbat-o din nou pe Liza cu alta. Și deja târziu noapte, Albina, stând în pat cu Dima, i-a spus: trebuie să te căsătorești cu fata ta. E varianta ideală. Albina știa despre existența Lizei, Dima îi povestise, dar nu o văzuse niciodată pe iubita tânărului său. Nu știu dacă vreau să-mi leg viața de ea, a spus el. Albina a râs brusc. Și ce? Te vei lega cu lanțuri? E doar un ștampilă. Vei rămâne același om, iar fata, poate, îți va face copii, a spus ea iubitorului. Dima a făcut o grimasă. Ah, oricum nu sunt alte variante, a spus el și a îmbrățișat-o din nou pe Albina. În dimineața următoare, Dima a plecat la muncă direct de la Albina. Pe parcursul zilei, s-a gândit mult, s-a convins că da, trebuie să se căsătorească cu Lizaci și a stabilit o întâlnire cu fata la restaurant. Dima a intrat într-un salon de bijuterii, a cumpărat un inel, a comandat un buchet frumos. Tânărul a așteptat fata în totală pregătire. Liza a intrat în sala restaurantului la ora stabilită, administratorul a condus-o în zona VIP, unde o aștepta deja Dima. Salut, a spus Liza, mi-a fost dor de tine. Cum e munca ta? El s-a ridicat, a îmbrățișat-o, apoi i-a oferit flori, ajutând-o să se așeze la masă. Și eu mi-a fost dor, a răspuns el, dar am multă muncă. Atunci s-a apropiat de ei un chelner. Dima, văzând dentarea Lizei, a ajutat-o să aleagă un fel de mâncare. Tinerii și-au împărtășit noutățile. Dima o privea pe Liza și în minte își făcea planuri despre cum ar putea decurge viața lor de familie. Au adus felul de mâncare. Dima a tot căutat momentul potrivit, iar după felurile principale, dar înainte de desert, s-a uitat în ochii fetei și i-a spus: Liza, ești o fată uimitoare, cea mai bună. Suntem împreună de mult timp, iar astăzi voiam să-ți spun ceva important. Liza s-a oprit. Dima s-a uitat la ea cu întrebări. Dimi, a șoptit ea, nu știu. Nu sunt încă pregătită să mă căsătoresc. Te iubesc și mi este bine cu tine, dar eu încă studiez și nu vreau să mă grăbesc cu căsătoria. Liza, studiile tale nu sunt o problemă. Eu lucrez, am apartamentul meu, pot să-mi întrețin familia. Nu ne grăbim cu copiii, dar putem începe să ne construim viața împreună, explica calm Dima. Liza nu putea să-și formuleze clar gândurile. Îi plăcea cu adevărat Dima, desigur, se gândea la viitor, dar voia mai întâi să termine studiile, să găsească un loc de muncă și abia apoi să se căsătorească. Liz, a suspinat Dima, mai este un motiv pentru care fac propunerea acum. Compania noastră intră pe piața internațională, iar acum avem un nou codex. Creșterile salariale vor fi oferite doar angajaților căsătoriți. Dar, Liza, nu te gândi rău. Oricum ți-aș fi făcut propunerea. Doar că a ieșit cu 6 luni mai devreme. Liza a zâmbit ușor și a răspuns cu un sunt de acord. Dar, Dimi, trebuie să ne întâlnim cu părinții tăi. Dima a suspinat ușurat. Liza, te iubesc, a spus el zâmbind despre întâlnire, dar nu e o problemă. Săptămâna viitoare o organizăm. Seara lor s-a încheiat pe o notă romantică. Dima a dus-o pe Liza acasă, iar seara fata le-a spus părinților că se căsătorește. Svelana a exclamat: Liza, dar nu grăbiți evenimentele. Dima, desigur, este un băiat bun, dar parcă totul se întâmplă foarte repede. Și nu-l cunoaștem pe el și pe ai lui, a susținut soția Serghei. Mamă, tată, dar întâlnirea cu rudele nu este o problemă. Cât despre faptul că ne grăbim. Ei bine, ne iubim. Și dacă acum există o oportunitate, de ce nu? A răspuns Liza. Fata nu era încă complet sigură de tot, dar avea încredere în Dima între timp. Dima le-a povestit părinților săi despre planurile sale de a se căsători. Mama lui, Inesa Maximovna, a fost surprinsă. Dima, nu te-ai îmbolnăvit? Eram sigură că nu vei dori asta până la 30 de ani. Da, fiule, ne-ai surprins, a spus Vladimir Victorovici. În săptămâna aceasta vreau să o invit pe ea și familia ei la restaurant. Trebuie să ne întâlnim, a continuat băiatul. Întâlnirea, a meditat Inesa Maximovna. Ei bine, să vedem zâna ta.
Cina de întâlnire a fost programată pentru una dintre seriile din restaurant. Familia Vasutin a ajuns la restaurant din timp, nu au făcut rezervare, așteptându-i pe Fomin. Exact la ora stabilită au sosit și Svelana cu Serghei, și cu Liza. Dima a salutat-o călduros pe fată. A avut loc prima întâlnire. Vladimir Victorovici i-a strâns mâna lui Serghei, iar pe Liza și Svelana i-a salutat destul de rece. Inesa le-a aruncat o privire disprețuitoare, reprimând un râs. Toți oaspeții s-au așezat. Conversația a început. Copiii noștri au decis să se căsătorească, deci credem că este încă prea devreme. Nu putem decide pentru ei, a spus Serghei. Nu știu cât de mult aveți putere asupra vieții fiicei, a răspuns Vladimir, tusea, dar fiul nostru este capabil să ia decizii de la 18 ani. De la 19 ani trăiește deja singur. Are apartamentul său, o mașină. Are un loc de muncă bun. Este complet pregătit să-și întemeieze o familie. Și dacă a ajuns la această decizie, cu siguranță nu este treaba noastră să-l convingem altfel. În tonul lui Vladimir se simțea o presiune și chiar note de dispreț. Serghei și Svelana s-au privit. Fiica noastră încă studiază. Mai are puțin, dar nu va putea să înceapă să lucreze pe deplin, a explicat Svelana. Trebuie să termine studiile. Este important. Inesa a zâmbit. Ei bine, nu trebuie să vă faceți griți. Dima câștigă suficient și poate să-și întrețină familia. Dar dacă totuși este așa, avem niște condiții, a spus femeia, privindu-le pe fiul ei. Da, Liza, nu ți-am spus imediat, dar, în general, vom avea un contract de căsătorie, a intervenit Dima în conversație. Ce? A fost surprinsă Liza, iar Svelana și Serghei s-au încruntat. Totul este corect. Veți avea un contract de căsătorie, a confirmat Vladimir Victorovici. Acest lucru nu ar trebui să supere pe nimeni, sper. Înțelegeți-ne și voi. În viață se întâmplă tot felul de lucruri. Dacă în această căsătorie se vor naște copii, aceștia vor fi asigurați cu tot ce au nevoie. Și dacă tinerii decid să se despartă după un an, fiecare va pleca din această căsătorie cu ceea ce a adus. În plus, așa cum ați observat corect, Liza nu câștigă încă, ceea ce înseamnă că Dima va avea o sarcină dublă, și considerăm că este corect. Liza a ridicat din umeri, nehotărâtă. Ei bine, să fie așa. Acest lucru nu va afecta sentimentele noastre, a spus ea, iar Dima i-a zâmbit fetei. Părinții au început să discute detaliile viitoarei nunți. Nu aș dori atâtea pompa, a spus Liza, auzind câți oaspeți propun părinții mirelui să invite. Liza, ascultă, fiul nostru nu este un băiat de cartier. La nunta lui nu vor fi cei mai simpli oameni, a spus Inesa Maximovna. Și acum organizarea nunții nu este deloc treaba ta. Treaba ta, draga mea, este să porți o rochie frumoasă, să te machiezi și să te coafezi, iar apoi să zâmbești și să te bucuri de sărbătoare. Toată organizarea și plata sunt responsabilitatea noastră. Așteaptă, a intervenit Svelana. Vorbiți de parcă aceasta ar fi nunta doar a fiului vostru. Vrem să participăm și noi la organizare. Nu avem rude pe care să le putem invita, dar Liza are o prietenă și cred că ea va dori să fie la sărbătoarea ei. Inesa a făcut o față de dispreț, ca și cum ar fi auzit zumzetul unui țânțar enervant, și a răspuns: Ei bine, e minunat că din partea voastră nu va fi nimeni, dar ascultați-mă, din partea noastră vor fi oameni foarte importanți. Funcționari, antreprenori, și nu putem să ne facem de râs. Nu vă supărați, dar e puțin probabil că veți putea susține financiar un eveniment de acest nivel. Mai bine concentrați-vă toate forțele asupra imaginii miresei. Trebuie să fie impecabilă. Ei bine, v-am auzit. Iar acum, scuzați-ne, trebuie să plecăm, a spus Serghei, scoțându-și portofelul pentru a plăti partea sa din cină. Ce vorbești? Noi vom plăti. Este un loc destul de scump. A vrut să-l oprească Vladimir, dar Serghei nu l-a ascultat și a scos pe masă 2 bancnote de 5.000. Asta a fost mai mult decât suficient, căci nici Svelana, nici Serghei, nici Liza nu comandaseră aproape nimic. Liza a stat liniștită toată seara și era evident că și ei nu-i plăcea ceea ce se întâmpla. În schimb, Dima era vesel și relaxat. Fetiță, vii cu noi? A întrebat-o bâlând Svelana pe Liza. Da, a răspuns Liza, iar Dima s-a alarmat. Liza, poate mai rămâi?
Să stai cu noi?" a întrebat el. Nu, Dimi, mulțumesc, voi pleca. A fost foarte plăcut să vă cunosc, a răspuns Liza și, după ce s-a despărțit, a plecat cu părinții. De îndată ce familia Fomin a părăsit sala restaurantului, la masa Vasutin a răsunat un oftat nemulțumit. Dima, nu ai avut în cercul tău fete mai potrivite? A întrebat, dând din ochi mama lui. Da, mamă, așa s-a întâmplat. Ne-am întâlnit cu Liza. E o fată bună, atât de liniștită, iar eu am nevoie urgent de o căsătorie. Înțelegi? A răspuns Dima. Da. Ne-a scos din minți, desigur, dar o trage de la distanță, a spus Vladimir. Dar, vezi, probabil că ai lăsat jumătate din salariul tău, a adăugat Inesa. La această frază a mamei, Dima a râs. Nici nu știu cum să invit oamenii potriviți. Dar ce dacă familia asta ne va face de râs? A continuat Inesa. Ei bine, lasă, mamă, totul va fi bine, a spus Dima, dând din mână. Între timp, familia Fomin mergea acasă. Liza, ești sigură de Dima? A întrebat Svelana pe fiica ei. Mamă, tată, a răspuns Liza, înțeleg totul. Nici eu nu mă așteptam ca părinții lui să fie așa. Dar eu îl iubesc și trebuie să trăiesc cu el. Da, vom suporta ei la nuntă, dar apoi ne vom vedea odată la jumătate de an. Nu știu, fiică. Erau evident nemulțumiți de o astfel de legătură probabilă, a spus Serghei. Sunt diferiți, dar cum ar fi, nunta a avut loc. Svelana a pus toate forțele pentru a o ajuta pe Liza, au cumpărat o rochie uimitoare pentru mireasă. Liza trăia cu nerăbdare și așteptare pentru nuntă. Iată că a venit ziua cea mare. Pentru tineri a fost comandată o ceremonie în aer liber. Nunta urma să aibă loc într-un restaurant de la marginea orașului. A fost invitat un orchestră live. Familia Fomin a sosit la ora stabilită. Oaspeții nu se adunaseră încă. Aici și acolo alergau chelneri care puneau ultimele retușuri pe mesele de bufet. Familia mirelui a întâmpinat familia miresei cu zâmbete și saluturi de complezență. Împreună cu ei a venit și singura prietenă a Lizei, Nastia. În curând au început să sosească oaspeții, iar Inesa și Vladimir întâmpinau pe fiecare dintre ei. O atenție deosebită au acordat-o funcționarului local, Bolșakov Veniamin Sergivici, care a venit la sărbătoare. Vladimir prețuia foarte mult relația cu Bolșakov, deoarece acesta putea oferi asistență în atragerea de fonduri guvernamentale pentru dezvoltarea clinicii sale private. Oaspeții s-au adunat, ceremonia a început, registratorul le spunea tinerilor cuvinte importante. Liza și părinții ei simțeau o mare emoție. A început muzica, iar tinerii s-au lăsat purtați în primul lor dans. Au devenit soț și soție. Svelana ștergea în secret lacrimile. Serghei și-a îmbrățișat soția. Și dacă familia Fomin s-a străduit să-și susțină fiica în acea zi, familia Vasutin s-a lăudat în fața oaspeților. Cine e fata asta? Întreba Bolșakov, arătând spre mireasă. Fiul a ales singur. O iubește, spune. E o fată simplă, dar am zis, să trăiască, a răspuns Vladimir. Da, așa e, tineretul. Nu ar fi putut alege din cercul lor. De la ea se simte sărăcia, a răspuns Bolșakov, făcând o față de dispreț. Seara acelei zile, tinerii căsătoriți au plecat în luna de miere în Emiratele Arabe. Liza nu mai fusese niciodată în străinătate. Totul era foarte interesant pentru ea. Și dacă Dima voia să se relaxeze la piscină, Liza nu lăsa să se plictisească, trăgându-le pe soțul ei acum în diferite excursii. Dima a trebuit să călătorească peste tot cu tânăra sa soție. Vacanța a trecut foarte repede, iar acum tinerii se întorceau acasă. Nu a trecut mult timp de la întoarcerea lui Dima, că pe telefonul său a venit un mesaj de la Albina. Ei bine, soț străin, nu te simți deloc singur? Te aștept mâine la mine, a scris ea. Dima a zâmbit involuntar. Tinerii nu aveau timp să se relaxeze. Dima s-a întors imediat la muncă, iar Liza, la studii. Dima era dor de Albina, așa că nu uita să mai facă câte o vizită amantei. Lizei îi spunea că se întârzie la muncă, că lucrează la un nou proiect. Deschiderea unei filiale în străinătate, pe care Dima dorea atât de mult să o conducă, era amânată, așa că Dima trebuia să se mulțumească cu ceea ce avea. Liza se obișnuise deja cu noul statut de soție. Îi plăcea să-i pregătească soțului micul dejun,
să-l aștepte seara cu o cină caldă. În noul său ritm agitat de viață, Liza nu a observat imediat că părinții ei s-au schimbat cumva. Era prinsă în vârtejul grijilor legate de studii și treburile casnice, dar simțea că mama ei, Svelana Semionovna, devenise oarecum tristă. Parcă evita discuțiile lungi și întâlnirile. Liza știa că mama nu va recunoaște niciodată că ceva nu este în regulă. Așa că fata a sunat-o pe tatăl ei și i-a cerut o întâlnire. Tată, nu-i spune mamei, vreau să vorbesc despre ea, a avertizat fiica. Serghei s-a oprit o clipă, dar apoi a fost de acord. Liza l-a așteptat pe tatăl ei seara la o cafenea. Știa că Dima se va întârzia din nou la muncă în acea seară. Tată, ce se întâmplă? De ce mama a devenit atât de închisă? A întrebat Liza imediat. Serghei a suspinat greu și apoi a povestit că Svelana a început să simtă oboseală și o respirație ciudată cu câteva luni în urmă, dar nu a dat importanță la început, însă el a observat că era foarte greu și a insistat să meargă la doctor. Medicii i-au dat imediat un bilet pentru investigații. Noi abia am aflat rezultatele, a spus el. Ce, tată? A întrebat Liza în șoaptă. Boală de inimă, a răspuns Serghei, este perfidă. Dar ne-am pus pe lista de așteptare pentru operație. Și cât trebuie să așteptăm pentru operație? A întrebat fiica. Au spus că aproximativ 2 ani, a răspuns el. 2 ani, s-a revoltat fata, dar este mult, prea mult. Ce să facem? A răspuns el, liniștit și oarecum resemnat. Am întrebat. Nu ne permitem să plătim. Liza, ne-am pus pe lista de așteptare. Svelana a renunțat la muncă. Eu am grijă de ea. De ce nu mi-ați spus imediat? De ce ați ascuns? S-a revoltat Liza. Ce ai fi făcut? Nu am vrut să te îngrijorăm, a răspuns el. Tată, dar Vladimir Victorovici, el conduce o clinică privată. Vorbesc cu el. El va ajuta. Liza și-a amintit brusc. Oh, mă îndoiesc, fiică. Oh, mă îndoiesc, a răspuns tatăl. Tatăl și fiica au stat puțin în cafenea, discutând despre cum ar putea ajuta Svelana, iar apoi s-au dus acasă. În acel timp, Dima se bucura de compania Albinei. Ei bine, făcea tot felul de glume pe seama soției sale. Arată-mi măcar o fotografie cu ea, căci tot vorbești, a cerut Albina râzând. Oh, dar nu e nimic de văzut. Mai bine să mergem în dormitor, a răspuns Dima, a stat la amantei până târziu în noapte, iar în acest timp, Liza nu își găsea locul. Când a ajuns acasă, tânărul spera că soția lui dormea deja, dar Liza l-aștepta pe Dima pentru o discuție importantă. Dima, ești tu? A întrebat ea, auzind sunetul ușii deschizându-se. De surpriză, Dima a tresărit. Încă nu dormi? Ce s-a întâmplat? Liz, sunt foarte obosit. Hai să dormim. Bine? A spus Dima dintr-o dată. Dima, am o discuție foarte importantă și urgentă cu tine, a spus ea. Liz, te rog, hai să vorbim despre asta mâine. Sunt obosit, a încercat să o evite Dima. Dima, te rog, este cu adevărat foarte important, a insistat Liza. Dima a suspinat greu, voia să o trimită pe tânăra soție departe, dar s-a abținut. S-a așezat în fața Lizei la masă și a întrebat. Ei bine, ce s-a întâmplat? Nu este vorba despre mine, a răspuns Liza. Dima, mama este bolnavă. Are nevoie de o operație costisitoare la inimă. Este o chestiune de viață și de moarte. Și eu ce am de-a face cu asta? A întrebat tânărul, nedumerit. Dar tatăl tău are clinica lui. Poate că ar putea ajuta. El este medic. Are relații, a răspuns Liza. Liza, stop, a spus Dima cu furie. În primul rând, clinica tatălui meu are un alt profil. În al doilea rând, el lucrează acum cu contracte sociale și acolo totul este strict. Nu poți ajuta pe cineva fără să aștepți la rând. Dima, poate are cunoștințe. Te rog, ajută. A implorat Liza. Liza, nu știu, totul este complicat. Și oricum, ea nu-ți este mamă. De ce te îngrijorezi atât? A spus Dima, fără să se gândească la cuvintele sale. Ce? Nu a înțeles Liza, s-a uitat la soțul ei. În ochii ei a citit șoc și neînțelegere. Cum poți să spui asta? A spus ea, ei îmi sunt mai dragi decât cei mai dragi,
aș da viața mea pentru ei. Ei bine, Liz, îmi pare rău, a murmurat Dima. Nu am vrut să spun asta. Bine, voi vorbi cu tatăl meu, cu siguranță o vom ajuta pe mama ta. Liza s-a uitat la soț cu supărare și a plecat în dormitor. A doua zi, Dima i-a povestit pe scurt tatălui despre Svelana. Dima, dar clinica mea are un alt profil. Și nu mă ocup de caritate. Să se adreseze la fonduri și în alte locuri. Nu pot ajuta cu nimic, a răspuns Vladimir Victorovici. Ei bine, așa am și crezut. Liza se supără doar, a spus Dima tatălui. Ei bine, știi, se supără. Să-și rezolve problemele singuri. Am înțeles, tată, a spus Dima și a început să se gândească cum să-i spună soției sale despre toate acestea. În acea zi, Liza avea examene importante. A fost ocupată toată ziua, dar gândurile ei reveneau mereu la mama ei. A dezactivat sunetul telefonului pentru a nu fi distrasă de la studiu. Seara, a descoperit 10 apeluri pierdute de la un număr necunoscut. Liza s-a încruntat. Se uita atent la cifre. Numărul îi era cu siguranță necunoscut. Crezând că este o reclamă enervantă, a șters notificările și a sunat-o pe mama ei. Ce mai faci, mamă? A întrebat Liza, încercând să vorbească casual. Bine, draga mea. Astăzi am ieșit la plimbare. Serghei mă ajută să pregătesc cina. Tu ce mai faci? Poate veniți cu Dima la cină? A răspuns Svelana. Cu siguranță, mamă. Am trecut 2 examene. Acum mă întorc acasă, a răspuns Liza. Mama și fiica au discutat cald, iar apoi Liza s-a despărțit și și-a pus telefonul în geantă. A ajuns acasă în jurul orei 5 după amiaza. Dima, desigur, nu era încă acasă. S-a schimbat, a pus ceainicul la fiert și atunci telefonul ei a sunat. Liza s-a grăbit să scoată aparatul din geantă, iar un număr necunoscut suna din nou. Liza s-a încruntat, dar a decis să răspundă. Liza Sergivna, bună ziua, a spus o voce masculină. I s-a părut vag cunoscută, dar nu își putea da seama cine vorbește cu ea. Bună ziua, a răspuns ea, cu cine vorbesc și ce doriți? Am o chestiune foarte importantă pentru dumneavoastră. Probabil că mă amintiți. Mă numesc Slava Kruglov. Am învățat împreună la aceeași școală. Slava? A spus Liza, iar amintirile au început să-i vină în minte. Iată-o pe fetița din clasa a doua, împinsă de un grup de băieți din clasă, iar el a venit și a ajutat-o. Iată-le că o însoțește de la club acasă, și alte amintiri fragmentate, părea că vin dintr-o viață trecută. Liza, aș dori să ne întâlnim. Este foarte important. Trebuie să-ți spun ceva, a spus Slava, scoțând-o pe Liza din gânduri. Nu știu despre ce să vorbim, a spus ea, confuză. Liza, este vorba despre moștenire, a răspuns bărbatul. Ce? Moștenire de care? Este o farsă? Nu a înțeles ea. Nu, este o chestiune care nu poate fi discutată la telefon. Și este o chestiune urgentă. Ne putem întâlni astăzi? Spune-mi unde, și voi veni, a spus Slava. Nu știu. Nu pot să înțeleg. Ce urgență! Și ce moștenire! Liza nu putea să înțeleagă aceste fapte ciudate. Te rog, vreau să ne întâlnim. Poate că în curând vei putea ajuta părinții tăi și, în general. Așa ceva se întâmplă, cred, odată în viață, a spus Slava. Bine, hai să ne vedem peste o oră la cafeneaua Păunul. Te va mulțumi? A întrebat Liza, nesigură. Perfect. Am convenit, a răspuns interlocutorul ei și a închis. Liza s-a uitat la reflecția ei în oglindă. Sentimente ciudate și contradictorii au năvălit asupra ei. Pe de o parte, totul părea foarte ciudat. Abia acum Liza a realizat că Slava vorbea despre problemele părinților ei. De unde știe? Și apoi, acest băiat apărea întotdeauna exact atunci când Liza avea nevoie de ajutor. Liza, deși încă se îndoia, a decis totuși să meargă. Până la urmă, la cafenea, era un loc aglomerat și nu ar fi trebuit să se întâmple nimic rău acolo. În același timp, Vasutin Vladimir Victorovici nu își găsea locul și a trebuit să se implice în această afacere cu funcționarul Bolșakov. Vasutin a obținut bani pentru clinica sa printr-un contract guvernamental, iar primul pacient a fost soacra lui Bolșakov.
Dar operația de la început a mers prost. Femeia în vârstă a avut complicații. Bolșakov era furios. Ce mi-ai promis? La cel mai înalt nivel. Atunci, când ai cerut bani. Te-ai umilit aici. Iar acum ce? Te voi îngropa. Veniamin Sergivici, te rog, dă-ne o ultimă șansă. L-am concediat pe chirurgul care a efectuat operația. Vom reuși să reparăm totul, a asigurat Vladimir Victorovici, în fața funcționarului furios. Dima a petrecut din nou acea seară în brațele amantei, iar Liza stătea în cafenea. Liza l-a recunoscut imediat pe Kruglov. Slava aproape că nu s-a schimbat, dar ceea ce a spus a șocat-o pe tânăra femeie. Liza, hai să trecem la tu pentru comoditate, a propus el imediat. Liza a dat din cap în semn de acord. Slava a făcut o comandă pentru doi și a început să povestească. Ești o fată specială. Liza, familia ta, familia biologică, este destul de înstărită. Bunicul tău, Alexei Petrovici, a plecat în Franța acum mai bine de 20 de ani. A plecat acolo cu soția lui, bunica ta, Galina Semionovna. Și-au avut un fiu, Igor. El nu a vrut să plece. Avea aici, în Rusia, o femeie iubită, Valentina. Această femeie este mama ta biologică. Iar Igor este tatăl tău biologic. Dar bunicul și bunica ta nu au putut rămâne. Aveau acolo afaceri importante. Atunci, bunicul tău a strâns o avere considerabilă. Tatăl tău Igor s-a opus cât a putut, dar totuși a trebuit să se despartă de Valia. După plecarea lui, Valentina a aflat că este însărcinată. La început, nu i-a spus lui Igor despre starea ei, dar sarcina a fost dificilă, iar nașterea a fost complicată. Totul s-a agravat și din cauza că Valia nu avea pe nimeni din familie, doar o mătușă. Valia a născut o fetiță, pe tine. I-a spus lui Igor despre asta abia când tu aveai deja aproape 2 ani. La acel moment, Valia era deja bolnavă. A murit în câteva luni. Alexei Petrovici și Galina Semionovna nu au acceptat imediat faptul că au o nepoată. Nu au crezut în asta. Atunci, Igor a insistat că trebuie să te ia. Dar după ce și-a îngropat nepoata, mătușa mamei tale a început să-și piardă mințile, a început să plece cu tine de acasă, unde mergeai. Igor a căutat-o pe tine fără odihnă. La acel moment, și Alexei Petrovici s-a îmbolnăvit, iar Igor a fost nevoit să preia conducerea companiei. Părinții mei erau prieteni apropiați cu Igor, iar atunci au decis să ajute la căutarea fiicei și te-au găsit. Adevărul este că atunci erai deja adoptată de familia Fomin. Igor a vrut foarte mult să te ia la el, dar, aflând toată povestea, a decis să observe din umbră, iar familia mea l-a ajutat în acest sens. Chiar m-am transferat pentru o vreme la școala ta, am observat, am avut grijă de tine, am ajutat când a fost nevoie. Da, îmi amintesc, a răspuns Liza. Liza, tatăl tău a văzut și a știut că ai ajuns într-o familie minunată și că Svelana și Serghei au reușit să te iubească, ți-au oferit o familie adevărată, tocmai de aceea. El nu a vrut să-și revendice drepturile, să-ți distrugă din nou lumea, a continuat Slava. Și acum ce? A întrebat Liza. Bunicul tău a murit acum 10 ani, iar după el a plecat și Galina, bunica ta. Iar acum 3 luni a murit și Igor. Accident. Dar el parcă a simțit nenorocirea și a lăsat un testament. Liza, ți-a lăsat o avere întreagă. Trebuie să intri în moștenire, a spus Slava. Liza s-a încruntat. Totul părea ciudat. Nu știu. A început să se îndoiască. Liza, nu trebuie să te temi de nimic. Înțelege. Acum este ceea ce ai nevoie. Căci mamei tale îi trebuie operație, a spus Slava. Ochii Lizei s-au umplut de lacrimi. Hai să facem așa. Îți dau o săptămână, apoi te ajut cu toate documentele. Am convenit? A întrebat Kruglov. De ce îți pasă? A întrebat Liza. Ei bine, îți spun, părinții mei și tatăl tău erau prieteni și m-am obișnuit să te protejez, iar apoi. O parte din afacere Igor a lăsat-o tatălui meu, dar banii și proprietățile sunt ale tale. Liza nu refuza. Dă-i lui Igor măcar după moarte să te ajute, a spus Slava. Acestea sunt vești prea complicate, trebuie să mă gândesc la toate, a răspuns Liza în șoaptă, iar apoi s-a dus acasă. Dima s-a întors din nou târziu. Lizei nu-i mai venea să-i povestească soțului despre toate acestea. Nu se grăbea să le spună părinților.
Mai întâi voia să se asigure de tot, apoi să găsească o clinică pentru mama ei. Dima era din nou obosit, ușor iritat. Liza i-a povestit confuz, iar el nu putea înțelege despre ce era vorba. Ce moștenire? Ce? Ai băut? Liza? A râs el. Liza a început din nou să-i povestească această poveste incredibilă soțului. Dima s-a gândit. Și de ce te mai îndoiești? Ei bine, intră în moștenire. O astfel de ocazie apare odată în viață, a spus el. Liza a mai discutat cu soțul ei și s-a întărit în decizia ei, deci toată această poveste îi se părea în continuare foarte ciudată. După 3 zile, Liza s-a întâlnit din nou cu Slava. Acesta a fost bucuros că a luat decizia corectă și a promis că va pregăti totul pentru intrarea în moștenire. Liza, eu voi zbura în Franța, dar voi fi în contact. Dacă se întâmplă ceva, sună-mă. Bine, a spus Slava. Bine, a fost răspunsul Lizei. Tu, ca și înainte, mă protejezi. Ei bine, m-am obișnuit deja, a răspuns el zâmbind. În acea seară, Liza se ocupa de treburile casnice. Dima, spre surprinderea ei, a venit acasă de la muncă la timp. Se băga în cadă, dar telefonul tânărului suna din când în când, anunțând mesaje noi. La al 7-lea sau al 8-lea mesaj, Liza nu a mai rezistat, s-a apropiat de noptieră, telefonul a sunat din nou, iar Liza a văzut în fereastra pop-up un mesaj de natură intimă de la abonatul Albina. Liza a rămas șocată. A înghețat pe loc și s-a uitat la ecranul stins al smartphone-ului soțului. Dar ecranul s-a aprins din nou. A venit un nou mesaj. Liza a luat telefonul în mână. Nu a deschis mesajul. Era suficient pentru ea să vadă ce a văzut în fereastra pop-up. Faptul infidelității și existența unei amante erau evidente. Liza a deschis galeria și a rămas fără cuvinte. Erau multe fotografii cu o femeie foarte atrăgătoare și îngrijită. Liza o recunoscuse. De câteva ori, Albina organizase seri caritabile, ajutând adesea casele de copii. Liza nu știa exact cine era, dar acum dorea foarte mult să o cunoască mai bine. A pus telefonul soțului înapoi pe noptieră, iar Dima, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, a ieșit din baie. A început din nou să întrebe ceva despre moștenire. Liza răspundea monosilabic și adesea nu se potrivea, iar apoi, invocând o durere de cap, a plecat să doarmă. În ziua următoare, Liza a găsit multe informații despre Albina și, dintr-o dată, complet întâmplător, a dat peste un anunț că Albina caută o ajutoare pentru gospodărie. Lăsând toate treburile deoparte, Liza a sunat-o. Dacă mă recunoaște, voi înțelege imediat, s-a gândit Liza. Albina i-a stabilit o întâlnire la casa ei. Liza a ajuns la ora stabilită. Aceasta i-a arătat vila ei, fără să bănuiască cine se află în fața ei. Vei veni de 3 ori pe săptămână. Cred că este suficient. Îți plătesc 2000 pe oră. Te mulțumește. Perfect, a răspuns Liza. Atunci, de mâine, începe. Te aștept la ora 1 după amiaza, a spus Albina. Și în ziua următoare, Liza a început munca. S-a descurcat destul de repede, a primit banii. Liza nu înțelegea de ce făcea toate acestea. Dar deja după 3 zile a venit din nou la vilă. Albina i-a stabilit sarcinile, iar Liza a început. A terminat totul și voia să-i raporteze Albinei, când a auzit că aceasta vorbește cu cineva la telefon. Vorbea femeia în franceză, dar Albina și Nastia fuseseră cândva la cursuri de această limbă, iar Liza putea înțelege despre ce vorbește Albina. Femeia vorbea despre moștenire. Liza a înghețat pe loc. Terminând conversația cu interlocutorul, Albina a sunat pe altcineva, iar acel cineva nu era altcineva decât Dima. Ei bine, este totul adevărat. Am angajat un detectiv și el a aflat totul. Soția ta este într-adevăr o orfană specială. O așteaptă o avere întreagă. Dima îi răspundea ceva, dar Liza nu putea auzi ce anume. Și ce să mai gândești? Ca un copil, Dumnezeule. Lasă-ți tatăl să se ocupe de ea, să o bage undeva în spital, iar acolo. Dar fă în așa fel încât să se sinucidă. Și moștenitor vei fi tu. Nu, Dima, în caz de divorț, moștenirea nu se împarte în 2. Mama ei nu va rezista mult. Tatăl nu se va lupta pentru asta. O singură moarte și tu vei moșteni totul. Mai ales că tatăl tău are probleme cu Bolșakov. Am auzit. Asta nu se va lăsa așa,
Nimeni nu va trece cu vederea. Gândește-te, Dima, gândește-te, spune Albina. Liza, după ce a auzit asta, a rămas fără cuvinte, dar a trebuit să se adune repede. Albina a terminat conversația și a ieșit din birou. Liza a spus că a terminat totul. Albina s-a plătit cu ea. În acea seară, Liza s-a temut să meargă la părinți. Era speriată și trebuia să se gândească. Casa părintească a întâmpinat-o pe Liza cu căldura și confortul obișnuit. Svelana era slabă, iar Liza a decis că trebuie să caute o clinică. Dar frica că Dima ar putea face ceva nu o lăsa în pace. Când Svelana a adormit, Liza a decis să vorbească cu tatăl ei și a spus lui Serghei că în curând vor putea ajuta mama. Liza, dar cum așa? Uf! Nu cred în povești de genul acesta. Dar ești sigură de Slava? Totul pare prea dulce, se îndoia Serghei. În Slava sunt sigură, a răspuns Liza, omisiunea soțului ei și a amantei sale. Toată noaptea, Liza s-a gândit la ce ar trebui să facă. Dimineața, a decis să-l sune pe Slava. Deși în Paris era încă dimineață de vreme, Slava totuși i-a răspuns cu o voce somnoroasă, da, ce este? A întins-o, aflând că soțul și amanta complotează împotriva Lizei. Trebuie să acționeze înainte. În primul rând, încearcă să nu rămâi singură. În al doilea rând, depune cererea de divorț. Și încă ceva. Am auzit că tatăl tău are probleme cu funcționarul local. Voi încerca să fac în așa fel încât Vladimir Vasutin să nu se poată ocupa de nimic altceva. Și fi în contact. De altfel, aici este o clinică bună pentru mama ta. Voi afla mai multe în curând. Poate că vor face operația în rate. Poți pregăti vizele. Liza, ai grijă de tine. Liza s-a despărțit de Slava și s-a dus la studii. În aceeași zi, Liza a mers la oficiul de stare civilă pentru a depune cererea de divorț. Era ciudat, dar Dima nu i-a sunat până acum. Această tăcere i s-a părut Lizei foarte ciudată, dar soțul ei s-a făcut auzit seara. A sunat și a spus amenințător. Nu am înțeles asta. Ce ai de gând? Ce ai făcut la Albina? Ce ai cercetat? Ei bine, salut. Ah, ea s-a plâns. Ciudat că nu m-a recunoscut imediat, a răspuns Liza. Așa că, știi, sunt gata să iert această greșeală, iar Albina nu va depune plângere la poliție, să spunem, pentru furtul bijuteriilor. Dar acum te întorci acasă, iar eu voi numi prețul nobleței mele. Ești acum, doamnă înstărită, vei putea să-mi plătești, a spus Dima cu aroganță. Ce? Ai nevoie de bani? Deci nu mai intenționezi să mă omori? A spus Liza. Interesant. Știi și despre asta. Ei bine, atunci îți va fi și mai convenabil să te înțelegi cu mine. Înțelegi, tatăl meu are putere și, crede-mă, o vom folosi la maximum, a răspuns Dima cu răutate. Am depus cererea de divorț și voi depune plângere la poliție pentru amenințare. Asta să știi, a răspuns Liza. Nu înțelegi cu cine te-ai asociat. Fetiță. Te joci cu focul, a răcnit Dima, dar Liza a închis deja. În acea zi, Dima a sunat tatălui său. Întreaga zi, Vladimir nu a răspuns la telefon. Seara, fiul a sunat singur. Dima a încercat să-l forțeze pe tatăl său să facă ceva cu soția lui. Când vei crește și vei începe să-ți rezolvi singur problemele? A strigat Vladimir la fiul său. Clinica mea își pierde licența. Sunt amenințat cu răspunderea. Bolșakov va pune toate forțele să mă distrugă, iar tu nu poți să-ți rezolvi problemele cu soția. A reproșat bărbatul fiului său. Tată, nu înțelegi. Este vorba despre o avere întreagă. S-a dovedit că nu este atât de simplă. A încercat să explice Dima, dar Vladimir a încheiat deja această conversație. Și, oricât a încercat Dima, nu a reușit să-l convingă pe tatăl său să facă o afacere murdară, căci acesta era deja sub anchetă. În acel timp, Inesa și-a strâns lucrurile și a plecat de lângă soț, depunând cererea de divorț. Nu dorea să aibă o pată pe reputația ei. În curând, Liza a intrat în moștenire. Destul de repede, a obținut vize pentru părinți, iar acum Svelana urma să fie supusă unor investigații și să se pregătească pentru operație în Franța. Liza și Dima au fost divorțați în termen de o lună. În această perioadă, la filiala din străinătatea firmei unde lucra Dima, a fost trimis colegul său,
Chirianov Ivan, Dima nu putea ierta acest lucru conducerii și a organizat un adevărat scandal la firmă. Totuși, acolo nu au mai suportat și l-au concediat pe Dima, el plângea pe umărul Albinei, plângându-se de nedreptatea sorții. Albina nu mai putea asculta plângerea bărbatului. Tatăl său nu mai putea să-l ajute financiar. Era sub anchetă, iar bunurile sale erau confiscate. Albina s-a săturat de Dima și l-a dat afară. Nevrând să plece pur și simplu, el a organizat un scandal și chiar a ridicat mâna asupra ei. Albina a chemat imediat poliția, iar Dima a fost dus la secție. Ea stătea acasă, dar îngrijorările nu-i dădeau pace. În ziua în care Dima a început să-i amenințe soția, el și Albina discutau din nou planul de a obține moștenirea Lizei, eliminând-o pe moștenitoare. Cuvânt cu cuvânt, Albina a cerut lui Dima o fotografie cu soția sa. Ce șoc a avut Albina când a văzut fotografia cu noua sa menajeră. O transpirație rece i-a apărut pe frunte și și-a amintit brusc în detaliu ce discutase la telefon, când Liza era la ea acasă. Temându-se că Liza ar fi putut deja depune plângere la poliție, iar acum, când Dima era și el la secție, cazul ar putea ajunge și la ea. Atunci, luându-se în mâini, Albina a cumpărat un bilet online pentru Turcia. Zborul era în 6 ore. Albina s-a pregătit pentru aeroport. Grăbită, aruncând lucrurile în geantă, a sărit în mașină și a plecat. Dar gândurile îngrijorătoare nu-i dădeau pace. Se simțea nervoasă pe drum, încălcând regulile. Ieșise deja pe autostradă când telefonul ei a sunat. De surpriză, femeia a tresărit și a fost pe punctul de a pierde controlul. Ținând volanul cu o mână, cu cealaltă a întins mâna spre aparat, dar l-a scăpat, înjurând. Telefonul a sunat din nou. Albina s-a întins după el pe podea lângă scaunul pasagerului și timp de câteva secunde doar și-a desprins privirea de la drum, iar asta a fost suficient. Femeia a pierdut pentru o clipă controlul. Mașina a ieșit pe contrasens, unde a fost lovită de o mașină care venea din sens opus. Mașina a zburat în șanț, răsturnându-se de 2 ori. Vladimir Victorovici a fost adus în fața instanței. Bolșakov nu a lăsat acest caz să fie tratat cu superficialitate. Ancheta a descoperit numeroase alte încălcări în activitatea clinicii Vasiutin. Vladimir a fost condamnat la 6 ani. Inesa a cerut divorțul. Dar viața fără banii soțului s-a dovedit a nu fi atât de roz. Îi lipseau constant banii, simțea stres și și-a găsit consolare în alcool. După câteva luni, salonul ei a dat faliment, iar Inesa a vândut deja apartamentul ei luxos, cumpărând unul mic într-un cartier rezidențial al orașului, dar nu a reușit să renunțe la obiceiul dăunător. Dima a ieșit din poliție după 15 zile de la arestare. Lisa, așa cum s-a dovedit, nu a depus plângere împotriva lui. Aflând ce s-a întâmplat cu Albina, Dima a decis pur și simplu să se retragă. Albina a suferit răni grave. A rămas invalidă pe viață, partea inferioară a corpului ei fiind paralizată. Casa Vasiutinilor a fost confiscată. Dima a rămas fără loc de muncă, era supărat pe Lisa, cu care s-au despărțit în curând. Era supărat pe tatăl său pentru că a refuzat să ajute, deși avea un plan strălucit. A început să o viziteze frecvent pe mama sa, unde bea împreună cu ea. Banii au început să nu mai fie suficienți. Atunci, plin de amărăciune față de întreaga lume, Dima a atacat o persoană pe stradă în plină zi. A fost arestat aproape imediat, iar mai târziu a fost condamnat la 2 ani. Iar Inesa continua să coboare pe scara socială. Lisa a intrat în posesia moștenirii. Imediat a internat-o pe mama sa în spital. Svelana a fost operată. Operația a durat mult, dar a fost un succes. Totuși, Svelana urma să aibă o lungă recuperare, dar lângă ea erau cei mai apropiați oameni, soțul și fiica. Și mereu a fost și Slava. El a devenit pentru Lisa ca un frate mai mare. Și după 6 luni, Lisa s-a întors în Rusia cu familia. Nu au putut să trăiască într-o țară străină. Lisa a terminat institutul, deoarece din cauza evenimentelor din viața ei a ratat aproape un an întreg de studiu. Viața familiei Fomin, iar Lisa, după divorț, și-a recăpătat numele de fată, a intrat din nou în ritmul ei. Curând, Lisa s-a întâlnit cu un băiat. Volodia era cu 2 ani mai mare decât ea, relația lor s-a dezvoltat treptat, după 1 an s-au căsătorit, iar după încă 1 an au avut un fiu. Slava a continuat să păstreze legătura cu Lisa, el s-a regăsit în voluntariat
Iubea să ajute pe cei care aveau nevoie de ajutor și s-a dedicat acestui lucru, fiind fericit cu ceea ce făcea.